Dezbaterile generale din partea grupului PNL s-a înscris domnul deputat Pavel Popescu și apoi intrăm pe dezbaterea amendamentelor. Vă rog, domnul deputat. Mulțumesc, domnule președinte. Stimați colegi, PNL va vota acest proiect. Este un proiect foarte important din câteva puncte de vedere foarte simple. Semnătura electronică așteaptă de mult în această țară să intre pe circuitul legislativ. STS devine unul dintre furnizorii de semnătură electronică calificată, urmând a parcurge toate procedurile specifice pentru a deveni un astfel de furnizor. Sperăm să vedem din ce în ce mai multe instituții publice din statul român care vor folosi semnătură electronică calificată. Simultan cu acest lucru, trebuie să vă spun că se întâmplă alte lucruri bune în acest domeniu de expertiză, și anume, tot astăzi vom avea un proiect de lege care simplifică modul de depunere a documentației pentru fondurile europene, pentru accesarea de fonduri europene. În mod excepțional, totul se va petrece prin comunicare electronică cu semnătură electronică calificată. Pe circuitul legislativ, pentru a completa proiectul de astăzi, cel cu STS-ul, va mai veni o ordonanță de urgență inițiată de Guvern, de Autoritatea pentru Digitalizarea României, care va trata într-un mod complex problematica semnăturii electronice și vreau să vă mulțumesc tuturor grupurilor parlamentare și colegilor de la PSD și celor de la USR și celor de la PMP, desigur, pentru modul în care am realizat la Comisia de Etică. Putem să facem lucruri bune pentru țara aceasta împreună și printr-o negociere politică onestă am trecut amendamente care vor debloca și au deblocat, mai ales după această perioadă de pandemie, proceduri la care eu personal, sincer, nu mă așteptam să se deblocheze într-un timp atât de scurt. Da? Meritul este și al Guvernului, dar și a colegilor care nu au blocat aceste proiecte la comisiile de specialitate. Vă mulțumesc! Și eu vă mulțumesc. Grupul PSD, domnul Socotar, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Stimați colegi, este o vorbă românească că tot răul spre bine. Această criză de sănătate nenorocită care ne-a afectat toate domeniile vieții noastre, economic, administrativ, politic, din toate punctele de vedere, bineînțeles și cel sanitar, a adus și beneficiile ei. Că iată ne-a învățat că trebuie să folosim tehnologia și ne-a arătat cât de importantă este folosirea tehnologiei. În acest sens, Guvernul României a emis două ordonanțe de urgență, surori le-aș numi, Ordonanța 39, care este obiectul discuției noastre de astăzi, și Ordonanța 38. Prin Ordonanța 38, autoritățile publice sunt obligate să folosească semnătura electronică în activitatea lor interinstituțională, iar prin Ordonanța 39, care o dezbatem noi acum, STS-ul este numit furnizor de servicii de certificate de încredere, respectiv calificate, respectiv de semnătură electronică, pe scurt, prin derogare de la prevederile legii 455 privind semnătura electronică și a regulamentului european 910 din 2014, care reglementează acest domeniu. Dacă vreți, dacă aș fi răutăcios, aș spune că STS-ul a fost făcut din pix furnizor de semnătură electronică, dar nu spun acest lucru. Să fim bine înțeleși, nu cred că cineva din această sală și din această țară contestă capacitatea STS-ului de a furniza un serviciu care să fie exemplar în acest domeniu. Dar, totuși, a primit niște derogări, deci a parcurs etapele, a ars câteva etape în autorizarea necesare pentru autorizarea ca furnizor de semnătură electronică. Și, totodată, are niște prevederi care facilitează activitatea, respectiv, de exemplu, nu prezintă o asigurare pentru a acoperi posibile prejudicii care se nasc din folosirea frauduloasă a semnăturii pe care o furnizează. Întrebarea care mi-o pun eu, care cât de cât cunosc piața, ar fi următoarea. Ce a împiedicat STS-ul să devină furnizor de semnătură electronică din 2015, de când se aplică în România regulamentul european, parcurgând toate etapele, sau și mai important... Concluzionați, domnul coleg. De ce niciunul dintre autorități, sau foarte puține autorități publice, au achiziționat de pe piața liberă semnătură calificată, care oricând este opozabilă semnăturii olografe?
Oricum, este un pas înainte, chiar dacă vine destul de târziu, și ca o observație, chiar dacă a fost o urgență dată pe 3 aprilie anul acesta, încă STS-ul, parcurgând etapele minimale de autorizare, nu a reușit să emită nicio semnătură. Chiar și așa, este important și grupul PSD va susține acest proiect, și precum și probabil ordonanța 39 care va ajunge curând în Parlament. Mulțumesc! Vă mulțumesc! Stimați colegi, am convenit la începutul ședinței că vom avea niște intervenții punctuale. De aceea rog liderii de grup, pe colegii care îi desemnează să aibă un cuvânt la dezbatere generală, să vină cu niște intervenții punctuale și să se încadreze în 2 minute, pentru că altfel ieșim din timp. Bun, avem 36 de amendamente respinse. Înțeleg că, domnul Grosaru, doriți să susțineți. La ce poziție, domnul Grosaru? Sunt 36 de amendamente respinse. Păi nu, avem timpul aprobat 5 minute, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Nu am primit raportul, nu știu care sunt pozițiile. Eu am tabelul cu amendamentele așa cum a fost depus de către mine. Drept urmare, da, este vorba despre poziția 3, 4, 5 până la poziția 31, 32. Bun. Da. Da, vă rog, susțineți și apoi vom da un vot pe aceste amendamente, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Este o binevenită această inițiativă legislativă, într-adevăr este o inițiativă necesară, dar problema este următoarea. Știți foarte bine că diavolul stă ascuns în detalii. Drept urmare, eu am formulat aceste amendamente care să acopere o serie de disfuncționalități care ar putea să se nască din folosirea acestei semnături electronice. Drept urmare, primul amendament pe care îl susțin la acest proiect de lege se referă la definirea și introducerea termenului de metadate, pentru că în cadrul semnăturii electronice noi folosim o serie de algoritmi, date și acum solicit și doream introducerea termenului de metadate, pentru că acestea, așa cum sunt definite, reprezintă date despre date și au un caracter variabil. Drept urmare, amendamentul este următorul. Metadate în formă electronică sunt reprezentări ale datelor într-o formă convențională, adecvată creării, prelucrării, trimiterii, primirii sau stocării acesteia prin mijloace electronice. Este primul amendament, domnule președinte, vă rog să-l supuneți votului. Mulțumesc. Vă rog să le susțineți, domnul deputat, avem 5 minute, apoi voi supune votul ai... Să înțeleg că vreți să dați un vot pe toate odată? Amendamentele, sau... Domnul coleg, dumneavoastră aveți amendamente până la poziția 31. Am ascultat susținerea dumneavoastră, voi supune, mai avem încă un minut, voi supune votului amendamentul pe care dumneavoastră l-ați susținut. Invit liderii de grup să susțină, repet, este un amendament respins. Dar timpul e oprit, mai avem încă un minut. Deci, grupul PSD, este un amendament respins, vă rog să... Scuză. Grupul PSD va vota împotrivă. Mulțumesc, domnule președinte. Grupul PNL va vota împotrivă. USR? Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Grupul USR nu susține acest amendament. Mulțumesc. Grupul UDMR se va abține la acest amendament. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. PMP-ul? Grupul PMP va vota împotriva acestui amendament. Mulțumesc. Minoritățile? Minoritățile? Domnule președinte, minoritățile pentru. Da, vă mulțumesc. Numai puțin, pentru a nu avea probleme de procedură, voi supune votului acest amendament al dumneavoastră. Să înceapă votul.
Voi da cuvântul colegilor din sală care nu au putut vota să anunțe. Domnul Grăsaru, lăsați colegii să poată exprima. Mulțumesc, domnule președinte. Ionel Paller, împotrivă. Da, mulțumesc. Întreb dacă mai sunt colegi din sală care nu și-au putut exprima votul. Mai sunt? Nu. Bun, rezultatul votului la primul amendament al dumneavoastră... Vă rog, doamna doctor. Vă rog, numai puțin, doamna Ciofu. Ziua ei, doamna Ciofu. Da, mulțumesc, domnule președinte, votez împotrivă. Da, vă mulțumesc. Mai este cineva? Nu, mulțumesc. Deci, rezultatul votului. Deci, 144 de voturi împotrivă, 5 voturi pentru, 14 abțineri, amendamentul a fost respins. Vă rog, domnul Grosaru, următorul amendament. Următorul amendament este definiția înscrisului sau documentului sub formă electronică. Drept urmare, înscris sau document sub formă electronică reprezintă orice format de date stocat electronic diferit, în special sub formă audio, video, foto sau text. Am făcut această definiție pentru a fi ușor de înțeles, domnule președinte, pentru că definiția inițială este mult prea tehnică și riscă să nu fie înțeleasă de către mulți dintre cei care vor folosi această semnătură electronică. Mulțumesc! Mulțumesc! Supun votului amendamentul respins. Să înceapă votul. Repet, amendament respins la cele două comisii. Ați auzit recomandările colegilor de la grupuri. Da? Domnul Băișanu, vă rog. Domnul Băișanu. Păi anunțați la microfon, nu anunț eu. Anunțați la microfon. Votez împotrivă, mulțumesc. Mulțumesc. Mai sunt colegi în sală? Da, vă rog, domnul coleg. Ilișanu Claudiu, votez împotrivă. Mulțumesc. Deci, rezultatul votului, numai puțin, domnul Grosaru, 157 de voturi împotrivă, 6 abțineri, 6 voturi pentru, amendamentul a fost respins. Vă mulțumesc. Următorul amendament. Domnule președinte, următorul amendament se referă la semnătura electronică, definiția efectivă a semnăturii electronice, și anume, semnătura electronică reprezintă metadate în format electronic atașate sau asociate logic cu alte date în formă electronică și care sunt utilizate de semnatar pentru identificare și semnare. Am făcut acest amendament pentru că semnătura electronică reprezintă practic un compus cumulativ de date și metadate. Iar metadatele au caracteristica principală că sunt informative și pot fi întotdeauna prelucrate, dând posibilitatea utilizatorilor ca în cazul în care să schimbe numele sau prenumele pe cale administrativă sau ca urmare a căsătoriei, odată atribuită această semnătură să dăm posibilitatea acestora să schimbe în cadrul semnăturii electronice aceste date despre ei ca persoană. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc. Să înceapă votul asupra acestui amendament. Repet, este un amendament respins. Propunerile le-ați auzit din partea recomandărilor din partea colegilor lideri de grup. Să înceapă votul. Am finalizat timpul, domnul Grosaru, vă rog să luați. Domnule președinte, vă rog frumos, un singur amendament care este la fel de important. Să-mi dați posibilitatea să-l susțin. Unul singur. Bine, numai puțin, să anunț rezultatul votului.
Păi, domnul Pal, a spus că votați în recomandarea grupului, vă contabilizează colegii mei vot împotrivă. Îi dăm cuvântul și domnului, sigur. Numai puțin să anunț rezultatul votului. Păi nu are procedură. Domnul cu IE vorbește la sfârșit de ziua IE, da. Rezultatul votului: 161 de voturi împotrivă, 6 voturi pentru, 7 abțineri, amendament respins. Și ultimul amendament, pentru că s-a finalizat timpul. Vă rog. Mulțumesc pentru înțelegere, domnule președinte. Ultimul amendament se referă la folosirea semnăturii electronice, efectiv procedeul de semnătură electronică. Și amendamentul este după cum urmează. Semnarea electronică reprezintă folosirea unui procedeu calificat de identificare a unei persoane ce garantează legătura acesteia cu înscrisul în formă electronică ce urmează a fi semnat și care certifică, până la proba contrară, existența consimțământului persoanei cu privire la conținutul actului, integritatea acestuia fiind prezumată. Acest amendament a fost formulat în acest fel pentru că textul inițial, domnule președinte, dă naștere la o serie de probleme, confuzii, disfuncționalități. În ce sens? Procedeul de folosire a semnăturii trebuie să fie calificat, persoana care o folosește trebuie să aibă competențe dobândite în acest sens. În schimb, în cazul variantei inițiale, cum am spus, dacă înscrisul are același efect ca și actul autentic și este recunoscut de către semnatar pe proprie răspundere, atunci oricine poate declara orice sub garanția că actul este semnat electronic, neputând fi desființat ulterior, pe când instituirea prezumției de integritate a documentului se poate răsturna oricând la solicitarea persoanei interesate. Vă mulțumesc, domnule președinte. Vă mulțumesc. Să înceapă votul. Repet, amendament respins. Rezultatul votului: 5 voturi pentru, 180 de voturi împotrivă, 4 abțineri, amendamentul rămâne respins. Am finalizat dezbaterile, rămâne la votul final, are caracter organic. La poziția 3, proiect de lege privind aprobarea ordonanței Guvernului 69/2020 pentru modificare și completarea legii 227 privind codul fiscal, procedură de urgență, Comisia pentru Buget, domnul președinte Lazar, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Raport asupra proiectului de lege privind aprobarea ordonanței de urgență a Guvernului 69 pentru modificarea și completarea legii 227 din 2015 privind codul fiscal, precum și instituirea unor măsuri fiscale. În conformitate cu prevederile articolul 94 și 115 de regulamentul Camerei, republicat, Comisia pentru Buget, Finanțe și Bănci a fost sesizată spre dezbatere în fond în procedură de urgență cu